Hai zi, da. Am început. Asta e una mea. Vă place? Eu zic că îmi place. Uite și satee. Am 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 satui. Și satua. Satua e singur. Bă, ce trist. Nu e în alianță cu toate sate, cu verde. Trist. Dacă închid aia și eu... Hai să că gata, am trecut cu jocurile, da? Ăla am nevoie eu. Păi? Wow, chiar e zmecheră cu aici. Nu aici. Hai să mă uit la ecran asta să-mi cadă ceva din această cutie. Tsunami! Uite un loc care scapă face o... Ai, gata? Ce e Sudăsenia? O pun pe o insulă. Că nu o pun eu undeva popor. Auzi? Ia-te tu și ia bidoanele de apă amândouă. Când venim să luăm apă dincolo de la... Unde sunt? Unde sunt? Unul e în bucătărie și unul unde ia vezi. Cred că e la tatai. Nu e prin bucătărie. Sunt pe la tatai. Bă, vedeți? Când ating apa, ei mor. Bine, asta e bine de știut. E bine de știut că când ating apa, ei se mor. Wow, chiar, de fapt, ard. De fapt, ai... Fac gen animație că ard. Asta și uite... Să le întoarcă pânză. Pun asta. Mamă! Mai muscheu. Bă, nebun, eu nu e intrat în apă, bă, nebun eu. Uitați că am pus eu acolo piania. Hai. Bă, ăsta uitați că am pus piania în apă. De asta vorbesc. De asta. Iată, pe ăsta care țin eu mâna. Pe ăsta care eu i-am. Uite, una e jos, nu e pe masă, să știi. Îi poți mica aici. Mamă, nebunii făcut asta tafă. Și mai... Să uite. Să fac un montoare. Hai, mergem. Da. Ia zi tu, ia eu bidoane e. Iar tu pe ăla mai greu. Hai că cred că pun și eu pauză filmării aici.